pour tous ses bienfaits pentru toate binefacerile Lui, et les autres bienfaits qu'il en réserve pour chacun d'entre nous, alte binefaceri care le are în rezervă pentru fiecare si nous dintre le noi, désirons, dacă noi le dorim. si nous sommes participants, collaborateurs Dacă avec le suntem Seigneur, colaboratori cu Domnul, alors certainement que le Seigneur veut encore déverser des cu bénédictions siguranță sur chacune de nos vies. încă Domnul vrea să deverse binecuvântări peste fiecare dintre noi. Nous avons été bénis aussi par la visite de notre frère Daniel dimanche passé. Am fost binecuvântați prin vizita fratelui nostru Daniel duminica trecută Et je pense que le Seigneur, lui, a mis un message qui correspondait aux besoins de l'Église. și mă gândesc că Domnul a pus un mesaj care răspundea cu nevoile bisericii. Et je le suivais quand il disait, Și îl urmăream când spunea, je n'ai pas parlé avec le frère Vincent, n-am vorbit cu fratele Vincent, mais il y a quelque chose qui me pousse à vous dire telle chose et dar telle chose. ceva mă împinge să vă spun acel lucru și acel lucru. Et plusieurs m'ont dit comme ça, réellement le frère a été inspiré Cu adevărat, fratele a fost inspirat pour parler de la situation de notre Église ca să vorbească despre situația bisericii noastre et comment nous devons améliorer les choses. și cum putem ameliora lucrurile. Et il a soulevé un point que je voudrais relever. El a ridicat un punct care și eu vreau să ridic de Il asemenea. disait qu'il sentait dans l'Église El spunea că simțea în biserică que des personnes se fermaient că persoane se închid et pour ne pas écouter la parole de Dieu. ca să nu asculte cuvântul lui Dumnezeu. Il disait oui mais non ça c'est Spunea, il prêche tout le temps sur ça. nu, el predică mereu Est-ce despre qu'il ne va asta. pas arrêter? Oare nu se va opri? Et il a donné certains détails aussi. El a dat anumite detalii de asemenea. Alors vous savez on doit avoir tellement confiance en Și Dieu. trebuie să avem încredere în Dumnezeu. Et excusez-moi ce terme-là. Scuzați-mi acest Il est termen. peut-être mal placé si on le comprend mal. Poate este pus rău dacă nu înțelegem rău. Vous deviez avoir confiance aussi à votre serviteur. Trebuie să aveți încredere de asemenea și în slujitorul La vostru. Bible dit n'est pas confiance, malheur à celui qui se confie en l'homme. Biblia spune, vai de cel care se încrede în om. Mais il y a une certaine confiance que Dieu nous demande. Dar este o anumită încredere care Dumnezeu ne cere. De dire, mais Seigneur, si tu as placé cet homme-là pour nous parler de Doamne, l'évangile, dacă ai pus pe acest om să ne vorbească de Evanghelie, pour nous prêcher la parole, ca să ne predice Pour nous conduire. ca să ne conducă, je dois avoir quand même confiance. trebuie totuși să am încredere. C'est-à-dire, même si je ne comprends pas tout, Chiar dacă nu înțeleg tot, je dois être prudent. trebuie să fiu prudent. Vous vous souvenez ce que le frère a dit? V-am amintit ce a spus Très fratele? souvent, quand on s'oppose à l'homme, on s'oppose à Dieu. Deseori ne opunem omului, ne opunem lui Dumnezeu. Et ça, c'est, j'allais dire, on ne pourra jamais séparer les deux choses. Là. Și niciodată nu putem să separăm aceste două lucruri. Alors, que nous puissions être ouverts. Ca să putem fi deschiși. Nous passons à côté bien souvent de beaucoup de bénédictions. Deseori trecem pe lângă multe Parce que binecuvântări, nous-mêmes, nous empêchons Dieu de nous bénir. pentru că noi ne împiedicăm pe Dumnezeu să ne binecuvânteze. C'est notre folie. Este nebunia noastră. Que le Seigneur puisse nous aider chacun. Domnul să ne ajute pe Qu'il fiecare. puisse nous donner un cœur ouvert. Să ne dea o inimă deschisă. Amen. Ouvrez vos cœurs. Deschideți inima Ouvrez voastră. vos cœurs au Seigneur. Deschideți inima Amen. voastră Dieu Domnului. est bon. Dumnezeu este bun. Et ce qu'il peut faire, même s'il nous corrige, Și ceea ce vrea să facă chiar dacă ne c'est encore corectează, la manifestation de sa bonté. este manifestarea bunătății Lui. Gloire à Dieu. Ne soyez pas réticents. Să nu fiți reticenți. Et dites, Seigneur, Să parle. spuneți, Doamne, Ton vorbește. serviteur écoute. Slujitorul tău ascultă. Et je pense que quand quelqu'un aime Dieu, Și mă gândesc că când cineva iubește pe Dumnezeu le Seigneur est devenu sa raison de și vivre. pe Domnul a devenit motivul său de a trăi, Il prend la correction comme une bénédiction. El ia corecția ca o binecuvântare. Que le Seigneur soit béni. Domnul să fie binecuvântat. Alors aujourd'hui, nous aurons une petite réunion spéciale. Astăzi vom avea o adunare mică specială. Nous aurons la présentation de Victoria. Vom avea binecuvântarea lui Victoria. Et je pense que c'est un enfant qui a été attendu depuis longtemps. Și mă gândesc că a fost copil care a fost așteptat de mult. Amen. Le Seigneur, il savait quand il devait venir. Domnul știa că trebuia să vină. Et on voudrait aussi aujourd'hui profiter de cette présentation. Și astăzi vreau să profităm de această binecuvântare. Ce sera un message qui sera dédié à Diana et André. Va fi un mesaj care va fi dedicat lui Diana și Andrei. Aussi à tous les parents. Și de asemenea la toți părinții. Et aussi à tous les futurs parents. Și la viitorii părinți. Et même nous les parents, on a encore des choses à apprendre. Părinții avem încă lucruri de învățat. Amen. Gloire à Dieu. Je crois que c'est une bonne attitude de dire, Seigneur, je veux encore apprendre. Doamne, vreau încă să învăț. Gloire au Seigneur. Alors on va prendre plusieurs passages de la On parole. avea multe pasaje din cuvânt. On va commencer par le psaume 78. Vom începe cu Psalmul 78. À partir du verset 3. Începând la versetul 3. Ce que nous avons entendu, ce que nous savons,
ce que nos pères nous ont raconté. Ce am auzit, ce știm, ce ne-au povestit părinții noștri, Nous ne le cacherons point à leurs enfants, nous dirons à la génération future les louanges de l'Éternel et sa puissance et les prodiges qu'il a opérés. nu vom ascunde de copiilor, ci vom vesti neamului de oameni care va veni laudele Domnului, puterea Lui și minunile pe care le-a făcut. Il a établi un témoignage en Jacob, il a mis une loi en Israël et il a ordonné à nos pères de l'enseigner à leurs enfants. El a pus o mărturie în Iacov, a dat o lege în Israel și a poruncit părinților noștri să-și învețe în ea copiii. Pour qu'elle soit connue de la génération future des enfants qui naîtraient et que devenus grands, ils en parlent à leurs enfants. Ca să fie cunoscută de cei ce vor veni după ei, de copiii care se vor naște și care când se vor face mari să vorbească despre ea copiilor lor. Deuxième passage que je vous propose, Al doilea pasaj care vă propun, Proverbes chapitre 22, Proverbe, capitolul 22, verset 6. versetul 6. Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. Învață pe copil calea pe care trebuie să o urmeze și când va îmbătrâni, nu se va bate de la el. Et le dernier passage, Și ultimul pasaj, on va prendre dans le Nouveau Testament, în Noul Testament, dans Éphésiens, în Efeseni, chapitre 6. capitolul 6, Alors je vais plus m'adresser aujourd'hui aux parents qu'aux enfants. Astăzi o să mă adresez mai mult părinților decât copiilor. Alors c'est pour cela que je prends uniquement le verset 4. Chapitre 6, verset 4. E doar versetul 4, Efeseni, capitolul 6, versetul 4. Et vous, pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant, selon le Seigneur. Și voi, părinților, nu întărâtați la mânie pe copiii voștri, ci creșteți-i în mustrarea și învățătura Domnului. Amen. On va prier pour la parole pendant qu'on est debout et que le Seigneur puisse nous bénir Și chacun. Domnul să ne binecuvânteze pe fiecare. Je vais redemander à mon frère Joseph s'il veut Cer fratelui présenter cette eu parole. să dacă vreau să prezint acest cuvânt. Seigneur, nous te remettons ces quelques moments que nous allons encore passer à l'écoute de la parole de Dieu. Que tu puisses, Seigneur Jésus, bénir ces instants, que tu puisses te servir de ces quelques versets qui ont été lus ce matin, Seigneur, et que tu puisses les appliquer à notre cœur ici, Seigneur Jésus. Que toi-même tu puisses faire ressortir encore, Seigneur, la profondeur, Seigneur, s'ils nous sont encore cachés, Seigneur. Et Seigneur, nous savons que, Seigneur, tu es le Dieu qui révèle la parole, Seigneur. Ta parole, Seigneur, contient, Seigneur, un trésor, Seigneur Jésus. Et Seigneur, nous sommes des ignorants. Mais Seigneur, toi, tu as, Seigneur, toute la sagesse, Seigneur. Et c'est pour cela que nous te demandons, Seigneur, que cette sagesse vienne dans le cœur de Vincent, afin qu'il puisse la transmettre ce matin, Seigneur, et que nous puissions, Seigneur, la comprendre aussi. Au nom de Jésus-Christ, nous te le demandons. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. O să vă binecuvânteze, fraților. Alors, je voudrais donner un titre à ce message, Aș vrea să dau un titlu la acest mesaj. l'éducation des enfants selon le Seigneur. Educația copiilor conform Domnului. Chacun pense qu'il a la bonne manière d'éduquer son enfant. Fiecare se gândește că are maniera bună de a-și educa copiii. Mais je sais que la bonne manière pour éduquer les enfants, il est dans ce livre. Dar știu că maniera bună ca să-ți educi copiii este în această carte. Vous devez instruire votre enfant d'une manière correcte pour qu'il ait une bonne morale. Trebuie să vă învățați copiii într-un fel corect, să aibă o morală Et bună. malgré ça, aux yeux de Dieu, ce ne sera pas la bonne éducation. Și cu toate astea, în ochii lui Dumnezeu nu va fi educația bună. C'est pour cela que la sagesse, elle ne vient que d'en haut. De aceea, înțelepciunea vine doar de sus. Et nous pouvons avoir notre sagesse personnelle pour essayer de conduire au mieux notre enfant pour qu'il soit quelqu'un. Și putem să avem înțelepciunea noastră ca să ne educăm copiii ca să devină Mais cineva. aux yeux de Dieu, c'est rien du tout. C'est Dar zéro. în ochii lui Dumnezeu este zero. C'est cette sagesse d'en haut Este această înțelepciune de qui sus nous fait grandir nos enfants care ne permite să ne face să creștem copiii et surtout spirituellement. și mai ales spiritual. Amen. Alors on sait bien que un enfant, c'est un miracle. Știm bine că un copil este o minune. Ils étaient deux, maintenant ils sont trois. Erau doi și acum sunt trei. C'est un miracle. Este o minune. Il y en a qui étaient deux, ils sont devenus six. Unii erau doi, apoi devenit 6, 4. C'est encore un plus grand miracle. Este o mai mare minune. Et je vois mon frère César. Și văd că fratele nostru Je Cezar, pense à lui. mă gândesc la el. Alors, mais on ne se rend pas compte. Dar nu ne dăm seama Dans la vie,
Nous vivons des miracles continuellement. În viață trăim minuni în continuu. Et parfois, quand on s'habitue au miracle, Și doar când ne obișnuim cu minunile, c'est normal. spunem că este normal. Pourquoi? De ce? Parce que c'est l'habitude qui nous empêche d'apprécier les bonnes choses de Dieu. Pentru că obișnuința ne împiedică să apreciem lucrurile bune ale lui Dumnezeu. On sait bien que quand un enfant vient sur cette terre, Știm bine că când un copil vine pe acest pământ, il va découvrir un monde. va descoperi o lume. Il va commencer à découvrir des objets. Va începe să descopere obiecte, Il va entendre des sons. va auzi sunete. Pour nous, c'est normal. Pentru noi este normal, Mais placez-vous à la place de ce petit bébé. dar puneți-vă voi în locul la acest bebeluș. Il découvre tout. El descoperă totul. Amen. Il commence à sentir, Începe să simtă, il commence à toucher. începe să atingă. Et puis après quelques jours, il commence Și à apoi, voir. după ceva timp, începe să vadă. Il voit ses propres parents. Îl vede propriul lui părinți. Ça, c'est bizarre, ça. Acesta este ciudat. À un certain moment, il voit ses parents. La un moment dat își vede părinți. Et pourtant, il ne les avait jamais vus. Și totuși nu-i văd să încearcă. Ah, c'est toi, mon Ah, papa. tu ești tatăl meu? C'est toi, ma maman. Tu ești mama mea? Alors, il découvre des choses. El descoperă lucruri Il commence à découvrir les gens. și începe să descopere oameni. Des bons, des moins bons. Buni, mai puțin buni. Et c'est toute une découverte, la Și naissance. este tot o descoperire naștere. Mais ce qui est intéressant de voir, Dar ceea ce este interesant să c'est vedem que cet enfant qui commence à découvrir tout ce qui l'entoure, este că acest copil care descoperă tot ce îl il înconjoară va être aussi influencé par tout ce qu'il découvre. va fi de asemenea influențat din ceea ce descoperă. Et je voudrais surtout appuyer sur cette influence qu'un enfant peut avoir. Și aș vrea să vedem această influență care copiii pot să aibă. Quand un enfant grandit dans une famille à problème, Când un copil trăiește într-o familie cu probleme, peut-être les disputes continuelles, poate certuri în continuu, l'alcoolisme, alcoolism, parfois des divorces, câteodată divorțuri, cela va laisser des marques, des séquelles sur l'enfant, aceasta va lăsa sechele peste copil, parce qu'il est sous une influence. pentru că este sub o influență. Et c'est pour cela que nous devons savoir que ce bébé, cet enfant, De aceea trebuie să știm că acest copil subit des influences. suportă influențe. Et c'est pour cela que les parents ont un grand rôle à jouer, De aceea părinții au un mare rol de jucat. pour que cet enfant puisse grandir d'une manière épanouie. Ca acest copil să crească într-un fel împlinit, Il doit donner les meilleures influences. trebuie să dea cea mai bună influență la copil. Il doit savoir un peu ce qu'un enfant a besoin. Trebuie să știm ceea ce are nevoie un copil. Un enfant a besoin de sécurité. Un copil are nevoie de siguranță, Un enfant a besoin de douceur. are nevoie de blândețe, Un enfant a besoin de protection. are nevoie de protecție. On doit se placer, et c'est pas facile pour nous les parents, Și nu este ușor pentru noi părinți, trebuie să ne punem, să ne plasăm. mais ce petit bébé, Dar acest bebe, si petit soit-il, așa de mic cât ar fi, il a des besoins. el are nevoie. Il sent, il a une soif de quelque chose. El are o sete de ceva. Qu'est-ce qu'il a besoin, cet Ce enfant? are nevoie acest copil? Même dans son jeune âge. Chiar în vârsta lui tânără. Je pensais aussi Mă gândeam de asemenea les privilèges que nous avons privilegiile care le par avem rapport à beaucoup d'enfants qui naissent dans les guerres. în raport cu mulți copii care se nasc în războaie. Imaginez-vous cet enfant-là qui grandit sous les bombardements. Imaginați un copil care crește sub bombardament. Peut-être qu'il n'aura plus de parents. Poate că nu va mai avea părinți. Il deviendra un orphelin. Va deveni un orfan. Quelle grâce nous avons Ce har avem d'avoir des enfants à grandir de a avea copii de crescut sous, j'allais dire, la paix. în pace. Profitons de cette occasion. Să profităm de această ocazie care Dumnezeu ne dă. Amen. Je remarque aussi, Remarc de asemenea, bien souvent, quand nous grandissons, deseori când creștem, nous grandissons mais d'une manière, j'allais dire, un peu handicapée spirituellement ou psychiquement. creștem într-un fel handicapat spiritual sau psihic. Et tout cela vient comme origine notre enfance. Și toate astea au la origine copilăria noastră. Même quand nous avons 30, 40 ans Chiar et când plus, avem 30, 40 și mai il mult, reste encore des traces d'une enfance qui n'a pas été épanouie. rămân încă urme de o copilărie neîmplinită. Il y a tous des défauts que nous avons peut-être de caractère, Sunt defecte care avem de caracter, des problèmes comportementaux, probleme în comportament, parce que quelque chose n'a pas été dans notre enfance. pentru că ceva nu a fost bine în Et copilăria c'est pour noastră. cela, j'insiste beaucoup, les parents ont un grand rôle à jouer, une grande influence à De donner. aceea insist că părinții au un mare rol de jucat, o mare influență de dat. Quand un enfant ne naît pas dans un bon climat spirituel, Când un copil nu se naște într-un bun climat spiritual, il n'a pas l'éducation adéquate, nu are educația adecvată, nous sommes responsables devant le Seigneur. suntem responsabili înaintea Domnului. Amen.
Alors, il est vrai qu'être parent, Este adevărat pentru a fi părinte, c'est pas tout simplement se réjouir, voilà, quelqu'un de plus, merci Seigneur. nu este doar să te bucuri, iată cineva în plus, mulțumim Doamne. La Bible dit que c'est une bénédiction d'avoir des enfants, Biblia spune că este o binecuvântare să ai copii. mais c'est pas seulement une bénédiction d'avoir des enfants, Nu este doar o binecuvântare să ai copii, c'est des nouvelles responsabilités. sunt noi Et responsabilități. là, je pense qu'on doit savoir, c'est Je une me gândesc, responsabilité. de acolo trebuie să știm că este o Et quand responsabilitate. on entend le mot responsabilité, Și când auzim cuvântul cela responsabilitate, sous-entend, on rendra compte devant Dieu. aceasta subînțelege vom da socoteală înaintea lui Dumnezeu. Amen. Être parent, c'est un choix. A fi părinte este o alegere. Mais être parent, Dar a fi părinte c'est devenir responsable d'une nouvelle chose. este să devii responsabil de un lucru nou. Avant tout, c'est être responsable devant Dieu. Înainte de toate să fii responsabil înaintea lui Dumnezeu. Parce que cet enfant ne vous appartient pas. Că acest copil nu va aparține. Il appartient à Dieu avant tout. El aparține înainte de tot lui Parce Dumnezeu. que c'est Dieu qui donne le souffle de vie. Pentru că Dumnezeu este cel care dă suflul de viață. Et automatiquement, nous devons prendre conscience Și automat trebuie să fim que conștienți cet enfant, il est emprunté. că acest copil este împrumutat. Amen. Et s'il est emprunté, Și dacă este împrumutat, nous ne devons pas savoir que c'est mon enfant, je fais ce que je veux avec cet trebuie să enfant. spunem că copilul meu fac ce vreau cu acest copil. Mais non, nous devrons prendre toutes nos responsabilités vis-à-vis de Dieu. Noi trebuie să avem toate responsabilitățile față de Dumnezeu ca să creștem acest copil. Nous avons aussi des responsabilités vis-à-vis de l'enfant, Avem de asemenea responsabilități față de pas copil, seulement devant Dieu. nu doar înaintea lui Dumnezeu. Et c'est pour cela qu'Éphésiens nous dit comme ça, De aceea Efeseni ne spune așa, que nous devons corriger et instruire les enfants selon le Seigneur. trebuie să corectăm și să instruim copiii conform Domnului. On doit pourvoir à ses besoins affectifs. Trebuie să ne îngrijim de nevoile afective. On doit pourvoir à ses besoins scolaires. Trebuie să avem grijă de nevoile lui școlare. On désire le meilleur pour nos enfants. Dorim ceea ce este mai bun pentru copiii noștri. Amen. Et on désire aussi pourvoir à son éducation. Și dorim să ne îngrijim de educația lui. Une éducation, je dis, dans la bonne moralité, O educație, de, cum spun, într-o moralitate bună, mais une éducation spirituelle aussi. dar o educație spirituală de asemenea. Amen. Donc, nous avons une responsabilité devant les enfants. Avem o responsabilitate în fața copiilor. Même la Bible dit comme ça, malheur à celui qui touche un de ses enfants. Cum spune Biblia, vai de cel care se atinge de unul din Aux yeux de Dieu, c'est Domnului. grave quand les enfants sont maltraités. În ochii lui Dumnezeu este grav când copiii sunt Bien maltratați. souvent, les gens retiennent, je dois corriger mes enfants. Deseori copiii îți trebuie să corectezi Il est copiii. vrai, le proverbe nous en Este parle. adevărat, în proverbe ne învață. Éphésiens nous en parle. Efeseni ne învață. Mais la Bible dit les corriger, mais aussi les instruire Biblia spune să corectăm, dar și să învățăm de selon le Seigneur. după voia Domnului. Amen. Nous voulons que nos enfants puissent aussi grandir, être enseignés dans le Seigneur. Vrem ca copiii noștri să crească, să fie învățați în Domnul. Nous ne devons pas simplement avoir des enfants pour les voir sur cette terre, mais on veut les voir dans le ciel Nu aussi. trebuie să avem copii doar să vedem pe acest pământ, ci să vedem de asemenea în Nous cer. devons être la bonne influence pour les amener au ciel. Trebuie să fim influența bună ca să-i aducem în cer. Amen. On sait bien que si les parents n'ont pas eu une bonne éducation, Știm bine că dacă părinții n-au avut o educație bună, ils auront difficile à transmettre une bonne éducation aux enfants. le va fi greu să transmită o educație bună copiilor. Et là, parfois, on doit admettre nos lacunes. Și câteodată trebuie să admitem lipsurile Nous noastre. sommes parfois gauchers quand nous éduquons nos enfants. Câteodată suntem stângaci când ne educăm copiii. Alors, nous croyons que les parents, Noi credem că părinții c'est celui qui guide les enfants à la baguette. este cel care își ghidează cu bățul copiii. Tais-toi, Taci, assieds-toi, așează-te, tu te lèveras quand je te le dis, te ridici când îți spun, tu mangeras quand je te le dis. mănânci când îți Ne spun, fais pas cela. nu fă asta. Et on se dit, voilà, ben, je corrige mes enfants. Uite, acum îmi corectez Je veux que copiii. mes enfants soient droits. Vreau ca copiii mei să fie drept. Ça, c'est notre sagesse humaine. Aceasta este înțelepciunea noastră omenească. Vous savez, parfois, et ça c'est l'ancienne école, Știți câteodată și aceasta este vechea școală. il y a le dialogue que nous avons avec les enfants, Este dialogul pe care îl avem cu copiii. palme, la main. Il va un peu à gauche, palme. Merge la stânga, îi dăm o palmă. Et les enfants, ils suivent comme des robots Și copiii merg ca și roboții, une certaine éducation, o anumită educație, mais il n'y a pas de contact réel. dar nu este contact real. Il faut, j'allais dire, instruire l'enfant. Trebuie să înveți copilul. Mais je vais vous dire, je vais aller plus loin, c'est pas instruire ses enfants, c'est pas dire, voilà ce que Dieu dit, tu sais mon enfant. Să-ți înveți copilul nu înseamnă să spui, iată ce spune Dumnezeu și copilul meu. Je l'ai bien instruit. Gata, l-am instruit bine. Ce n'est pas ça, Nu, instruire. asta este să-ți înveți copilul. Et alors, il est vrai que parfois,
nous essayons au mieux possible Este adevărat că toată încercăm cât mai de bine faire de posibil nos enfants un modèle. să facem din copiii noștri un model, un exemplu. Mais nous ne nous mettons pas à la place de l'enfant. Dar noi nu ne punem în locul copilului. Ou nous ne nous laissons pas enseigner par Dieu. Sau nu ne lăsăm învățați de Dumnezeu. On dit aux enfants, Spunem la copii, tu mangeras tout le plat. vei mânca tot din Et farfurie. peut-être que ce jour-là, il n'a pas envie de tout manger. În acea zi n-are chef să mănânce. Et tu mangeras jusqu'à la fin. Vei mânca până la sfârșit. Quand toi, papa, Când tu, tată, quand toi, maman, când tu, mamă, t'as plus envie de tout manger, când nu mai ai chef să mănânci tot. tu le jettes à la poubelle. Arunci la gunoi. Je ne dis pas que c'est une bonne Nu chose. spun că este un lucru bun. Mais pour les enfants, Dar pentru copii, nous imposons aux enfants ce que nous ne faisons pas. noi impunem la copii ceea ce noi nu facem. Ah, tu mangeras tout cela. Vei mânca tot. Ou tu ne mangeras pas tout. Rien que ça. Nu mănânci tot, mănânci doar atât. Mais nous, les parents, Dar noi, părinții, on se bourre le ventre ne umplem burta et jusqu'à ce que nous puissions avoir tous les plaisirs de la nourriture. până când să avem toată plăcerea mâncării. Dieu le voit cela. Dumnezeu vede. C'est un manque de sagesse. Este un lipsă de C'est pas ça înțelepciune. éduquer ses Nu enfants. asta înseamnă să-ți educi C'est copiii, d'avoir une sensibilité. ci să ai o Un sensibilitate. enfant n'est pas l'autre. Un Ce ne copil sont nu pas este des altul, robots. nu sunt roboți. Parfois des petites choses ainsi. Toate lucruri mici, așa, Des obligations. aceste obligații, Mais forcées. Forțate. Laisse des traces aux enfants. lasă urme la copii. Maintenant, il y a l'autre extrême. Acum este cealaltă extremă. C'est les enfants rois. Sunt copiii împărați. Mon petit chou, Dragostea tu ne mea, veux pas? Il n'y a pas de problème. nu vrei, nu e nicio Papa a problemă. assez d'argent. Tata are On va jeter ça dans la poubelle. Vom arunca asta la gunoi. Alors on dit, mon papa et ma maman, ils ont assez d'argent. Tatăl meu și mama au bani de J'ai ajuns. déchiré mon pantalon. Mi-au rupt pantalonul, Papa, il a de l'argent. tata are bani. Non, alors là, c'est tombé dans l'autre extrême. Acolo este scați în cealaltă extremă. Vous savez que le gaspillage est un péché. Știți că risipa este un păcat. Amen. Et les enfants doivent apprendre cela aussi. Și copiii trebuie să învețe. Avant, les églises catholiques enseignaient Înainte, bisericile catolice învățau aux enfants, la copii jeter du pain, c'est un péché. să arunci pâine este un păcat. Et bon, ils le voyaient d'une manière aussi spirituelle. O vedeau de asemenea și într-un fel spiritual. Mais il y a aussi une vérité Dar là-dedans. este de asemenea și un adevăr în asta. C'est Dieu qui t'a donné la nourriture. Dumnezeu ți-a dat hrana. C'est Dieu qui t'a donné les vêtements. Dumnezeu ți-a dat hainele. C'est Dieu qui t'a donné un toit. Dumnezeu ți-a dat un acoperiș. Si tu as un bec, Dacă ai un pix, c'est Dieu qui t'a donné le bec. Dumnezeu ți-a dat pix. Oh non, je l'ai acheté Nu am moi. cumpărat Il y eu. en a qui n'ont pas de bec. Sunt unii care nu au pix. Et tu dois considérer que ce que tu as, c'est la main de Dieu qui Trebuie te să l'a donné. consideri că ceea ce ai în mâna lui Dumnezeu Et tu ți-a n'as dat. pas le droit de mépriser toutes les choses que tu as. Să înjosești lucrurile pe care le ai. Les enfants d'aujourd'hui n'ont plus été Copiii de enseignés. astăzi nu au fost Oh, învățați mon așa. GSM ne va plus. A, telefonul Papa, nu maman, mai merge. un autre GSM. Tata, mama, un alt telefon. Considère que c'est Dieu qui te l'a donné. Consider că Dumnezeu ți l-a dat. Et tu dois en prendre soin. Trebuie să ai grijă. Tout ce que tu as matériellement, Tot ceea ce ai spirituellement, material, tu spiritual, dois apprendre à prendre soin de trebuie cela. să înveți să ai grijă. Quand tu jettes de la nourriture, Când arunci mâncare, tu dois savoir que des milliers de trebuie să personnes știi că mii de persoane pleurent, crient. plâng și strigă. C'est bien Dieu qu'il puisse pourvoir à mes besoins. Dacă este Dumnezeu să grijească de nevoile Vous mele, voyez ce qui se passe au Yémen. când vedeți ce se Vous întâmplă în avez Yemen, certainement vu des reportages vidéo, des photos. cu siguranță ați văzut reportaje sau Tous fotografii. ces enfants, Toți acei copii care sunt acolo flămânzi, nous n'avons pas le droit de gaspiller. nu avem dreptul să facem risipă. Amen. Nous ne voulons pas des enfants robots, Nu vrem copii roboți, nous ne voulons pas des enfants rois, nu vrem copii regi, mais il est vrai que nous, en tant que parents, dar este adevărat că noi ca și părinți on a besoin d'être recyclés. avem nevoie să fim reciclați. Amen. Recyclés sur l'éducation. Reciclați în educație, Se mettre au goût du jour. să ne punem la zi. Parce que les enfants d'aujourd'hui ne sont pas confrontés aux mêmes problèmes que quand nous étions jeunes. Copiii de astăzi nu sunt confruntați la aceleași probleme ca atunci Et când am fost parfois, noi mici. on doit le reconnaître, nous perdons la sensibilité. Ne pierdem sensibilitatea. Que le Seigneur puisse nous aider. Domnul să ne ajute. Et je crois que ce que nous n'avons pas reçu comme éducation, Mă gândesc că ceea ce n-am primit ca educație, le Saint-Esprit peut nous rééduquer. Duhul Sfânt poate să ne On ne doit pas être reeduce. complexé, Nu trebuie să fim frustré, complexați, de frustrați. dire j'ai besoin aussi d'être rééduqué en tant que parent. Am nevoie și eu să fiu reeducat ca și părinte. Alors voilà, je vous ai parlé surtout de l'influence. Iată, v-am vorbit despre Et je influență. voudrais insister maintenant sur Și aș l'influence. vrea să insist asupra influenței. Quand la Bible dit de corriger ses enfants, Când Biblia spune să-ți corectezi il y a une copiii, manière de les corriger. este o manieră. Et quand la Bible dit d'enseigner les enfants, il y a une manière aussi Și de les Biblia enseigner. când spune să înveți, să-ți înveți copiii, este un fel de a învăța. L'enfant doit sentir que quand il est corrigé, Copilul trebuie să simtă că atunci când este corectat, celui-là reste mon papa.
acesta rămâne tatăl meu. Celui-là reste ma maman. Și Celui-là reste ma rămâne maman. mama mea. Et je sais que je peux avoir Și eu confiance știu en eux că parce pot qu'ils să vont am prendre soin de moi. încredere în ei pentru că vor avea grijă de Même mine. s'ils me corrigent, Chiar dacă mă ils corectează, me donneront leur affection. ei îmi vor da dragostea lor. Parfois, quand les parents ne savent plus donner cette affection, Toate când părinții nu știu să mai dea această dragoste, această vous tendresse. savez, quand les parents n'ont pas été pris à bras par les parents, Când părinții nu au fost luați în brațe de vous savez, părinți, nous les parents, nous n'avons pas eu cette affection de nos când parents, noi părinții nu am avut această afecțiune de la nous părinții ne savons noștri, pas communiquer cette affection aux enfants. nu știm să comunicăm această afecțiune. Et la bien souvent copii. que tout le monde n'a pas eu le bon climat, Și nu toată lumea a avut climatul D'éducation. de educație, mais Dieu peut nous donner la dar sensibilité. Dumnezeu ne poate da sensibilitate. Certains peut-être ont grandi chez leurs grands-parents au lieu des parents. Unii poate au trăit la bunici în loc să trăiască la Peut-être părinți, des oncles, des tantes. sau la unchi, sau mătuși. Et peut-être ils ne se rendent pas compte. Și poate că nu-și dau Il leur seama manque quelque chose dans că leur le croissance. lipsește ceva în Il creșterea leur lor. manque l'affection du papa et de la Le maman. lipsește afecțiunea tatălui și a mamei. Et alors à certains moments, on voit qu'on est gaucher quand on éduque nos Și enfants. la un moment dat vedem că suntem stângaci când ne Et educăm sans s'en rendre copiii. compte, on reproduit une séquelle ou une lacune que nous avons. Și fără să ne dăm seama, reproduim o sechelă sau o lacună care am avut-o. Que le Seigneur puisse mettre un signe d'alarme. Domnul să pună un semn de Pour alarmă. nous dire, non, c'est pas juste. Nu este corect. Que le Seigneur puisse nous donner cette sensibilité d'entendre sa voix. Domnul să ne dea această sensibilitate să auzim vocea Lui. Nous devons influencer nos enfants, Noi trebuie să ne influențăm copiii, instruire nos să ne enfants. învățăm copiii. Comment? Cum? En étant un exemple. Fiind un exemplu. Tant que vous n'êtes pas un exemple, Atât timp cât nu sunteți un votre exemplu, instruction ne vaut rien aux yeux de Dieu. instrucția voastră nu înseamnă nimic în ochii lui Dumnezeu. Vous devez, dans ce que vous prétendez pour les enfants, vous devez être vous-même un În exemple. ceea ce pretindeți voi pentru copiii voștri, voi trebuie să fiți un exemplu. Vous savez que les petits-enfants ont tendance à vanter leurs parents. Știți, copiii mici au tendința să-și laude părinții. Ah, mon papa c'est le plus fort, Tatăl meu este cel mai puternic, c'est le plus beau, cel mai frumos. il sait tout faire, Știe să facă tot. il sait bricoler peut-être. Știe să bricoleze. Il commence, à l'école il le dit, voilà, ma maman La elle est școală comme ça, spune, mon mama mea papa il est este comme așa, tatăl ça. meu este așa. Ça c'est les petits-enfants. Acestea sunt copii. Quand ils sont adolescents, c'est différent. Adolescenți Papa, tu diferit. ne sais pas, Tatăl nu știe. tu t'es arriéré, t'es démodé, Înapoiat, dépassé, te tu ne mutat, comprends pas. depășit, nu înțelegi. Ça c'est la période de la crise d'adolescence. Aceasta este criza adolescenței. Et puis on commence j'allais dire, à se remettre à sa place. Și apoi începe să se pună la loc. Mais si vous êtes spirituel, Dacă voi sunteți spiritual, ils auront confiance en vous. vor avea încredere în voi. Amen. Gloire au Seigneur. Alors, il est vrai que seul le Saint-Esprit, Este adevărat, doar Duhul Sfânt. et je veux insister sur cela, Și vreau să insist pe a aceasta. la bonne manière d'éduquer les enfants. Are maniera bună de a educa copiii. Parce que le Saint-Esprit donne la sagesse de l'Esprit. Pentru că Duhul Sfânt dă înțelepciune Duhului. Et vous savez que dans l'éducation et dans la croissance des enfants, vous rencontrez tellement de cas différents. Și în educația și creșterea copiilor întâlniți atâtea cazuri diferite. Là, qu'est-ce que je dois faire? Aici, ce trebuie să fac? Il ne veut plus étudier à l'école. Nu vrea să mai învețe la Qu'est-ce que je școală. dois faire dans ce Ce trebuie cas-là? să fac în acest caz? Soit je le corrige, Ori îl corectez et là il s'en souviendra, și acolo își va et aminteri certainement il va étudier și cu maintenant. siguranță va învăța. Mais dans ces moments-là, Dar în acel qu'est-ce moment, que je dois faire? ce trebuie să fac? On va être confronté à beaucoup de problèmes. Vom fi confruntați cu multe C'est pour probleme. cela que le Saint-Esprit nous donne la parole adéquate, ce qu'il faut faire exactement De dans aceea telle Duhul Sfânt situation. ne dă adevărul ce trebuie să facem într-o anumită situație. Et là, vous ne pouvez pas faire du copier-coller. Și acolo nu puteți să copiați. Il faut une conduite du Trebuie o Saint-Esprit. călăuzire a lui Dumnezeu. Amen. Parfois, il y a des maladies Câteodată sunt boli, parce que l'enfant n'a pas eu ce qu'il attendait des enfants. pentru că copilul nu a avut ceea ce aștepta de la părinți. C'est bizarre ce que tu dis là. E ciudat ceea ce îi spui aici. Parfois, il y a des choses qui se passent dans l'enfant, Câteodată sunt lucruri care se petrec în il se copil, renferme en lui, se închide în el et cela produit quelque chose. și produce ceva. Parfois physiquement. Câteodată fizic. Il ne dit rien, Nu spune nimic, mais ça tourne ici. dar aici se învârte. Vous voyez mon enfant déjà, les âges. Voi spuneți copilul meu este cu Il minte. ne dit rien, Nu spune nimic. mais c'est travail ici. Dar aici lucrează. Ça peut devenir par des problèmes Poate să aibă probleme physiques. fizice chiar. Et après, on se dit, mais Și apoi ne pourquoi spune cette chose-là de arrive? ce se întâmplă acest lucru. Que nous puissions être sages. Suntem fi înțelepți, prudenți. Il y a
parfois des enfants qui vivent dans des traumatismes, dans la nervosité. Sunt toate copii care trăiesc în traumatisme de nervozitate. Nu spun nimic. Ils voient les parents qui se disputent. Văd părinții care se ceartă. Et ça produit parfois des maladies. Și iată se produce boli. Vous savez que la nervosité Nervozitatea donne beaucoup de complications dă multe complicații dans les organes. în organe. C'est pour cela que Dieu seul peut nous donner la De aceea sagesse. doar Dumnezeu singur ne poate da înțelepciune. Amen. Une bonne éducation ne suffit pas. O bună educație nu este de ajuns. Quand je parle d'une bonne éducation, c'est une bonne théorie. Când vorbesc despre bună educație, vorbesc despre o teorie bună. C'est notre vie qui doit influencer les enfants. Viața noastră trebuie să influențeze copiii noștri. On doit savoir que notre époque, c'est l'époque peut-être la plus mauvaise. Trebuie să știm că epoca noastră poate este epoca cea mai rea. Et c'est là où notre influence doit être encore plus forte. Și aici influența noastră trebuie să fie mai puternică. Pour que les enfants puissent avoir une solide fondation Ca spirituelle. copiii să aibă o temelie puternică Quelle spirituală. grande responsabilité Ce maintenant. mare responsabilitate. Les puissances démoniaques sont là autour de nos enfants. Puterile demoniace sunt în jurul la La copiilor. seule manière que tu peux éduquer ton enfant, Singurul fel în care poți să-ți educi copiii c'est que tu sois un modèle este spirituel. ca tu să fii un model spiritual. Quand il a besoin que tu pries pour lui, Când are nevoie să te rogi pentru el, c'est toi qui dois prier pour ton tu enfant. trebuie să te rogi pentru copilul C'est tău. toi qui dois peut-être chasser tous ces Tu dois esprits peut-être mauvais qui ça. veulent les influencer. Arunci toate aceste duhuri care vor să influențeze. Si quand l'enfant est malade Copilul este bolnav et il y a une urgence, și este o urgență. toi, en tant que papa ou Tu maman, ca și tată și mamă, c'est toi qui dois avoir une influence. tu trebuie să ai o C'est influență. toi qui dois aller dans sa chambre Tu trebuie să mergi în et camera prier lui d'imposer les mains. și să pui mâinile să te rogi. Seigneur, Lui, Doamne, c'est mon enfant. este copilul Au meu. nom de În Jésus-Christ, numele lui par Isus, l'autorité que tu m'as în donnée, autoritatea care mi-ai dat, je suis le papa de cet eu enfant. sunt tatăl acest Tu m'as copil. donné cet Tu enfant. mi-ai dat acest copil. Sous ton autorité, Sub autoritatea je ta, chasse tout esprit de maladie. alup orice duh de boală. Et c'est ça le rôle aussi du papa et de la maman. Acesta este rolul tatălui și al C'est mamei. ça, instruire son Acesta este enfant, să-ți înveți éduquer copilul, son enfant. să-ți educi Il copilul. doit voir qu'il a un secours spirituel Trebuie de să la part du vadă papa. că are un ajutor spiritual din partea tatălui și a mamei. Amen. L'influence des parents est très importante. Influența părinților este foarte Nous importantă. pouvons laisser des traces spirituelles chez Putem nos să enfants. lăsăm urme spirituale la copiii noștri. Les enfants retiennent beaucoup de choses. Copiii rețin multe lucruri. Moi, je me souviens, Eu mi-amintesc, quand j'étais enfant, când eram copil, j'avais peut-être 6 ans, poate aveam 6 ani, mon papa avait l'habitude, tatăl meu avea obiceiul, il allait travailler tôt le matin, mergea să lucreze dimineața 6 tare, heures du matin. 6 dimineața. Alors, on vivait dans une baraque, comme on peut dire, une vieille maison. Trăiam într-o casă veche, Il y avait une pièce bas, une pièce haut. era o cameră jos, una sus. Alors, en bas, c'était la cuisine, c'était tout, on faisait tout. En bas, Jos c'était le salon, la cuisine. Il n'y era avait pas de salon, enfin. salon, bucătăria nu era un salon. Et le premier salon que j'ai eu, je me souviens, Și primul salon care l-am avut, mi-amintesc, c'était, quelqu'un me disait à l'école, cineva spunea la școală, et tu sais quoi, și ce? ton papa, il a un salon à la maison. Tatăl tău are un salon Un acasă. salon, nous, un salon, on n'a jamais eu de Noi salon. un salon niciodată n-am Et avut. alors j'étais pressé de revenir pendant le temps de midi voir le salon qu'on avait à la Eram maison. grăbit să vin la amiază să văd salonul. En fin de compte, c'était un vieux lit Era un pat vechi que mon papa avait care récupéré. tatăl meu l-a Il recuperat avait mis c'était pas un tissu, c'était quelque chose en plastique. și a pus ceva de Des plastic, punaises, hein. poate că pioneze. Et c'était ça notre salon. Și acesta era salonul Voilà. nostru. Mais, et alors on avait une seule chambre. Și avem o singură cameră. Donc tous les 6 on dormait dans la même chambre. Toți 6 dormeam în aceeași cameră. Mais je me souviens quand mon papa se réveillait, Iar mi-am testat, tatăl meu se trezea, il prenait cette vieille radio, lua radioul lui vechi, j'allais encore à la maison, îl am încă acasă et il allumait. și îl aprindea. Et c'était Și era Radio Évangile, Radio Evanghelia, 6 heures du matin. la 6 dimineața. Et vous savez, l'enfant, Și știți, copilul il retient tout cela. reține toate astea. Je me souviens encore Mi-am des voix voci qu'il y avait dans ce care erau programme în acele programe de Radio Évangile. de Radio Evanghelia. C'est Guibard appartient qui vous parle. Ghibară vă vorbește. Voilà. Le monde à venir. Lumea viitoare. C'est quelqu'un se Poate souvient de cineva ça. își amintește de Les aceste émissions qu'il y avait à emisiune RTL. care erau la RTL. Donc, mon papa avait l'habitude Și tatăl meu avea obiceiul d'ouvrir la radio să deschide radio pour écouter l'évangile ca să asculte Evanghelia à 6 heures du matin. la 6 dimineața. Et l'enfant, il retient ça. Și copilul reține asta. L'enfant, il retiendra. Copilul va reține. Quand vous êtes tous à table, papa et maman et les Când enfants, toți sunteți la masă, tatăl, mama, et copii, le papa, il rend tatăl grâce. mulțumește. Là, à table. Acolo la masă. Seigneur,
Doamne, tu nous as donné de la Tu nourriture. ne-ai dat hrană. Les enfants ont besoin de voir une influence du papa et de la maman. Copiii au nevoie să aibă influență din Ils partea ont tatălui și a besoin mamei. d'entendre la voix du papa qui rend grâce à Au table. nevoie să audă vocea Ils ont tatălui besoin care d'entendre mulțumește la la maman masă. qui rend grâce à Au table. nevoie să audă vocea mamei care mulțumește la masă. Instruis l'enfant dans sa jeunesse. Învață pe copilul. Et quand il sera plus vieux, il n'oubliera pas. Și când va bătrâni, nu se va Vous bate. pouvez influencer, laisser des traces spirituelles à Trebuie să vos influențați, enfants. să lăsați urme spirituale copiilor voștri. Chantez à la maison. Cântați acasă. Il s'en souviendra. Ei își vor aminti. Même quand ils sont tout petits. Chiar atunci când sunt mici, Louez le Seigneur. lăudați pe Domnul. Il s'en souviendra. Ei își vor aminti. Laissez des traces. Lăsați urme. Je me souviens, ma maman, Mi-amintesc mama mea, là dans cette vieille maison, acolo în acea veche casă, on était là autour du feu. eram acolo în jurul focului Et c'était un vieux poêle. Et quand il rougissait, c'était vraiment rouge. și era o sobă veche, se înroșea când Alors se c'était au încălzea. charbon. Era cu cărbun Et ma maman chantait și mama mea cânta ce chant. această cântare. Viens mon âme, te réclame. Vino sufletul meu te cheamă. Viens mon âme, te réclame. Vino sufletul meu te reclamă. Oh, certainement, je n'ai pas suivi les voies du Seigneur. Cu siguranță n-am urmat căile Domnului. Mais je me souvenais de ce chant que ma maman chantait. Mi-am de acea cântare care mama mea cânta. Là au coin du feu. Acolo lângă foc. Viens mon âme, te réclame. Vino sufletul meu te cheamă. Laissez des traces à vos enfants. Lăsați urme la copiii Soyez une voștri. influence pour vos Fiți enfants. o influență pentru copiii Vos voștri. enfants doivent entendre chanter, les parents doivent entendre prier Copiii trebuie să audă pe les părinți parents. să cânte rugându-se. Ils doivent entendre les parents qui laissent des traces, des Trebuie signes. să audă pe părinți să vadă pentru că lasă semne. Voilà la vraie influence que les enfants ont. Iată, adevărată influență care copiii au nevoie. Parlez de Jésus avec vos enfants. Vorbiți de Iisus cu copiii voștri. Amen. Racontez les merveilles de Dieu à vos enfants. Povestiți minunile lui Dumnezeu copiilor Comme nous voștri. l'avons lu dans le psaume Cum 78. am citit în Psalmul 78. Racontez à vos enfants. Povestiți Et copiilor vos voștri. enfants le raconteront aux générations futures. Și copiii voștri vor povesti generațiilor Si c'est viitoare. marqué dans la Bible, Dacă este scris în c'est parce que Biblie, cela laisse une trace sur les enfants. este pentru că aceasta lasă o urmă la copii. Amen. Nous les parents, Noi părinții, parfois nous travaillons dur câteodată lucrăm dur pour laisser un héritage à nos enfants. ca să lăsăm o moștenire la Mais copiii. je vais vous dire une chose. Vreau să vă spun un Le lucru. plus beau héritage que vous Cel mai frumos pouvez laisser à vos moștenire enfants, care puteți să lăsați la copiii voștri c'est l'héritage spirituel. este moștenirea spirituală. Tout passera ici. Totul va Vous trece. pouvez leur laisser la belle maison. Puteți să lăsați casa Vous pouvez leur frumoasă. laisser de l'argent que vous avez Puteți mis să sur le lăsați côté. bani care aveți deoparte. Mais si vous ne laissez pas cet héritage Dacă nu spirituel, le lăsați această moștenire vous spirituală, vous rendrez compte devant Dieu. veți da socoteală înaintea lui Parce que Dumnezeu. cet enfant ne vous appartient Că pas. acest copil nu va aparține. Vous êtes responsable pour le conduire au ciel. Responsabil ca să-l Pour conduceți l'influencer în cer, vers Dieu. ca să-l influențați Vous către devez être cet Dumnezeu. auto-indicateur, cet exemple. Să fiți acest tip indicator, acest exemplu, ca să le arătați calea mântuirii. Amen. Gloire au Seigneur. Slavă Domnului. Vous savez, bien souvent, on dit, Și deseori spunem, oh, cet enfant-là, il ressemble à son papa ou à sa maman, il traite son papa ou sa acest maman. copil le seamănă cu tatălui sau cu mama ei. Et c'est vrai pour le domaine spirituel. Și este adevărat de asemenea și în domeniul spiritual. On doit reconnaître à travers nos enfants Trebuie să recunoaștem prin copiii noștri qu'il a les traits spirituels de son papa et de sa maman. care trăsăturile spirituale a tatălui și a mamei, Pas seulement physique. nu doar fizice. Que le Seigneur puisse nous aider Domnul să ne ajute. à être cet exemple, cette bonne Să influence. fim acest exemplu, această bună Nous influență. sommes responsables devant Dieu. Noi suntem responsabili înaintea lui Nous sommes Dumnezeu. responsables aussi devant nos enfants. Suntem responsabili în fața copiilor Nos noștri. enfants pourront dire, Copiii noștri vor putea toi tu spune, m'enseignes, tu mă înveți, mais tu n'es pas un exemple. dar tu nu ești un exemplu. Toi tu me parles de Dieu, Tu îmi vorbești de Dumnezeu, regarde ta propre vie. uite-te la propria ta viață. Que le Seigneur nous fasse pas ce reproche à travers les enfants. Ca Domnul să nu facă acest reproș prin copii, D'être humilié de cette să fim manière. umiliți în acest fel. Et sachez une chose, Dar să știți un c'est lucru, que l'enfant aussi este că și copilul peut avoir une influence parmi les parents. poate să aibă și el o influență la părinți. Et là, je voudrais m'adresser aux enfants. Și aici vreau să mă adresez la copii. Vous savez, parfois, il peut y avoir des tensions entre le papa et la maman. Și tot pot să fie tensiuni între tata și mama. Et j'ai déjà entendu des témoignages Și am auzit deja mărturii que des parents étaient prêts au divorce. că părinții erau gata să divorțeze Et l'enfant s'est mis entre les deux. și copilul s-a pus între cei doi Pour les reconcilier. ca să-i împace. Parce qu'ils se disent, à cause de Pentru că l'enfant, au spus, din cauza copilului nous allons nous réconcilier. ne vom împăca. À cause de cet enfant qui se met au milieu de nous Din deux, cauza acestui copil care se pune între noi, cela blesse le cœur.
aceasta rănește inima. On dit, on va laisser tout sur le côté comme l'esprit. Și spunem, vom lăsa certurile noastre deoparte. Une des plus belles choses que Dieu a pu donner sur cette terre, c'est la famille. Unul din cele mai frumoase lucruri care Dumnezeu a dat pe acest pământ este familia. Réveillons-nous. Să ne trezim, Prenons toutes nos responsabilités să luăm toate responsabilitățile, pour que nous puissions avoir une famille heureuse, bénie par le ca Seigneur. să avem o familie fericită, binecuvântată de Domnul. Josué dira, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Iisus spunea, eu și casa mea vom sluji Domnului. Et là, je vais m'adresser aux chefs de famille. Trebuie să mă adresez la șefii familiei. Quand nous devons rendre compte à Dieu, Că trebuie să dăm socoteală la Dumnezeu, il va commencer par la tête. el va începe cu capul, Il va commencer par le pasteur. va începe cu păstorul. Comment tu as enseigné Cum ai învățat les brebis? oile? Quand la famille devra rendre compte à Dieu, Familia va trebui să dea socoteală la Dumnezeu, il va commencer par la tête de la el famille, va începe cu capul familiei, par le papa. prin tatăl. Comment tu as conduit? Cum ți-ai călăuzit familia? Comment tu as été un exemple pour la Cum famille? ai fost un exemplu pentru familie? Soyons sages dans nos paroles aussi. Să fim înțelepți în Il cuvintele y a des noastre. paroles que les enfants ne doivent pas entendre. Sunt cuvinte care copiii nu trebuie să le audă. Parfois nous sommes tristes, accablés. Câteodată suntem triști, Et nous ne apăsați. devons pas donner notre fardeau à nos Și enfants. nu trebuie să punem povoara noastră peste copiii noștri. Non, l'enfant est trop fragile. Pourquoi donner ce fardeau à nos enfants? Copilul este prea fragil ca să punem povoara noastră. Gardez ce fardeau entre vous et Dieu. Păstrați această povoară între voi și Ne le donnez Dumnezeu. pas aux enfants. Să nu o dați a copiii Ils ne voștri. sont pas prêts à supporter Nu cela. sunt gata ca să suporte asta. Que le Seigneur puisse nous aider. Domnul să ne ajute. Amen. Je voudrais demander à, je ne sais pas si Diane est derrière avec l'enfant, si on peut l'appeler. Peut-être qu'elle allait. Elle doit en avoir. Elle arrive. Alors, on va prier pour Victoria. De ruga pentru Victoria. Je ne sais pas si Victoria a entendu la prédication, Nu știu dacă Victoria a auzit predica, mais ce qui est important, c'est que les parents ont dar entendu ce la este prédication. important este că părinții au auzit predica. Et bien sûr, on peut prier pour l'enfant, Bineînțeles, putem să ne rugăm pentru copil, mais sachez une chose, les parents sont ceux qui ont le plus besoin, dar să știți un lucru, că părinții sunt cei care au cea mai multă parce nevoie. qu'ils vont être l'instrument pour conduire cet enfant. Pentru că vor fi instrumentul ca să învețe acest Je ne vais pas demander à cet enfant de dire Amen à ce que Nu je se sais, spune acest lucru, să spună amin la ceea ce mais les spune. parents peuvent dire Dar Amen părinții ou pot să pas spună Amen. amin sau să nu spună amin. Ils peuvent dire Oui Seigneur, O să spună, da, Doamne, je vais aller dans cette direction. o să merg în această direcție. Alors on pourrait se dire Mais présenter les enfants, c'est biblique, c'est pas biblique. A prezenta, binecuvânta copiii este biblic sau Est-ce nu qu'on este voit biblic? des exemples dans le Nouveau Testament? Oare vedem exemple în Noul Testament? On voit dans l'Ancien Testament les Vedem exemples. în Vechiul Testament exemplele. Alors, mais on ne voit pas exactement une présentation d'enfants dans l'église. Dar nu vedem exact o prezentare, o binecuvântare de copil în biserică. Je ne parle pas de la synagogue, Nu vorbesc despre je sinagogă, parle dans l'église. vorbesc în biserică. Mais ce qui est certain, c'est que la Bible dit priez pour toutes choses. Biblia spune rugați-vă pentru Quand orice. Dieu nous donne quelque chose, Dumnezeu ne dă ceva, on doit le remercier. trebuie să-i mulțumim. Et aussi, on doit le remettre entre les mains de Dieu. Trebuie de asemenea să punem în mâinile lui Dumnezeu. Parce que rien ne nous appartient. Că nimic nu ne aparține. Et donc, nous pouvons prier dans ce sens-là. Să ne rugăm în acest sens. Amen. Parce qu'on doit savoir ce que nous faisons. Pentru că trebuie să știm ceea ce facem. Nous ne devons pas simplement faire les choses par tradition, mais Nu par trebuie să facem conviction. lucrurile doar prin tradiție, ci Et je prin dis convingere. pourquoi je le fais, Și spun de ce fac, dans quel sens que je le în ce fais, sens o fac, afin que ma prière soit une prière qui vienne sincère, qui vienne du cœur ca et qui rugăciunea est mea să conforme à la parole de fie Dieu. din inimă, să fie conform cuvântului lui Dumnezeu. Alors, nous allons faire deux choses aujourd'hui. Face două lucruri astea. On va prier pour Victoria Ne ruga pentru Victoria et on va prier pour aussi les și parents. ne ruga pentru părinți. Amen. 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 Je voudrais vous demander de m'aider aussi pour la Vă să prière faceți să pour Victoria. mai ajutați-vă din Victoria. Seigneur mon Dieu, je te présente cet enfant entre tes mains. Seigneur Jésus. Tu savais le jour même où il devait naître, venir sur cette terre. Et toi, tu connais tous les jours qui vont être devant sa face.
Je te demande, Seigneur Jésus, que tu puisses garder cet enfant. Tu puisses la protéger, la faire grandir dans ton influence. Protège-la de toute mauvaise influence. Seigneur, que tu puisses la garder aussi dans son corps, dans sa santé, Seigneur. Nous voulons te prier, Père, que cet enfant soit une bénédiction pour les parents, pour l'Église et pour tous ceux qui seront autour de cet enfant. Seigneur, nous te remettons, Seigneur, Victoria, entre tes mains, Seigneur Jésus. Seigneur mon Dieu, nous te demandons la bénédiction du ciel, Seigneur, qui vienne sur cet enfant, au nom précieux de Jésus-Christ. Nous croyons que tu le fais, Seigneur Jésus, parce que nous te le demandons sincèrement. Bénis Victoria, dans toute sa croissance, physique, spirituelle, psychique, dans tous les domaines, matériels, au nom de Jésus-Christ. Amen. Gloire à Dieu. Je vais remettre l'enfant à Diana. Et je voudrais prier pour les parents. Père éternel, nous avons entendu ta parole, Seigneur Jésus. Ainsi, Seigneur, les voilà devant la plus grande responsabilité qu'il y a, Seigneur. Conduire cet enfant vers toi. Seigneur, je te demande, Seigneur, que André soit cette influence, Seigneur, spirituelle, Seigneur Jésus. Seigneur, je sais, Seigneur, que tu lui donnes le courage pour travailler, pour pourvoir aux besoins matériels de cet enfant, Seigneur. Mais je te prie surtout, Seigneur, qu'il soit une influence spirituelle, ainsi que Diana, Seigneur. Seigneur, qu'il puisse réaliser la responsabilité que tu leur donnes maintenant, Seigneur. Ô Père éternel, tu as dit que toutes choses passeront, Seigneur Jésus. Mais Seigneur, chaque âme devra faire un face-à-face devant ce trône, Seigneur, de jugement, Seigneur. C'est pour cela que nous voulons prendre au sérieux, Seigneur, cet enfant que tu leur as confié. Bénis André, bénis Diana, Seigneur, dans cette nouvelle vie, dans cette nouvelle responsabilité qu'ils ont. Je te demande de les aider, de les instruire, de leur donner toute la sagesse qui vient d'en haut, Seigneur, afin, Seigneur, qu'ils puissent être heureux, Seigneur, d'avoir cet enfant et être heureux devant ta face, d'avoir, Seigneur, pris toute leur responsabilité devant toi, Seigneur. Merci, Père, au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Vous pouvez t'asseoir, que le Seigneur vous bénisse. Tout doucement, on va terminer notre réunion. Încet vom termina adunarea noastră. Et on va chanter un chant pour remercier le Seigneur. Și vom crea o cântare ca să mulțumim Lui.